Așa. De soare să-i dăm cuiul la jos, să-i băgăm în șurub. Asta, batem. Așa. Acum. Cam atâta. Și acum ne punem de casă. Uite. Porque 50 de lei sunt ai tăi? Așa te-ai dat acum? Trebuie să mai tai din ea. Trebuie să mai tai din ea, dar nu... Dar dacă mai te pot, încep să plângă, te-i dau să-și apucă. Mă, cum a sărit, mâncați-și. Ia, să dau din asta.